Salutare și bine te-am găsit la ziua cu numărul 293 din 366. Eu sunt Sorin Veștemean și în fiecare zi a anului 2024 fac câte o prezentare la câte un pachet de cărți de joc diferit. Cărțile de joc pe care vi le prezint în cele din urmă vor ajunge pe zidul de cărți din spatele meu. Astăzi vă prezint pachetul Chiaroscuro. Haideți să deschidem pachetul, să descoperim împreună. Hai să vedem cine s-a prostit cu pensul a dat așa, cu alb, cu albastru, cu negru, cu un pic de rozmarin, o bec Chiaroscuro, cardistry deck, aici un timbru frumos ca și sticker, pe o între margini nimic, pe față doar nimic, pe lateral nimic, mă refer că are doar acest pattern, deasupra nimic, hai să dezlipim acest sticker, iar sub cutie painted by www.obec.studio, produced in collaboration with Riffle Shuffle, manufactured by the United States Playing Cards Company, Erlanger, Kentucky, made in USA. Deschidem cutia și descoperim cărțile de joc. Probabil ne așteaptă cu o altă carte de reclamă, da, ambele sunt foarte, foarte mișto, îmi plac ambele. Și îmi place foarte mult că are contur acest pachet, mă așteptam să fie borderless, dar îmi place mult mai mult cu un contur, la cât de colorat este. Designul este simetric, văd că avem aici o pată, iar aici nu o văd, ceea ce înseamnă că o să ne lasă două evantaie diferite, dar când ajungem la evantaie pe spate, dar până acum culorile pe spate chiar îmi plac cum arată. Avem de la Riffle Shuffle. Wow, dar ce frumos! Nu așteptam să fie poze. Chiar îmi doream să fie tot pachetul așa, ce mișto face acea cascadă. Avem cărțile de joc foarte frumos, mari de tot pipurile, se văd frumos vopseaua pe interior. Foarte mult îmi plac și cifrele și pipurile. Mi-am ce aminte de pachetul Van Gogh, dar ce frumos sunt desenate cărțile, foarte mișto, inedite. Avem și cărțile de romb, ce interesant, cărțile negre văd că sunt cu vișiniu și cărțile roșii cu albastru, rombul trebuie să fie cu roșu, frumos aranjate. Îmi place foarte mult cum arată pe partea de grafică. Trefele le avem cu verde. Foarte mișto culorile. Avem roșu cu roșu, cum era și normal. Și niște inimioare frumos, fiecare arată original. Nu e niciuna la fel. O carte de reclamă de la Riffle Shuffle, această carte cu iconiță și cei doi jocări. O să pun patru cărți extra deoparte și îi tragem câteva evantaie. Se simte foarte profesional pachetul, îmi place și la material deja. E foarte, foarte tare. Să-l vedem și pe spate, aici chiar sunt foarte curios. Wow! Nota 10 pentru acest evantai, îl ador. Superb, mai ales cu aceste colțuri rotunjite. Hai să vedem și levantele cu fiecare mână cum arată. Deci l-am prins așa cu stânga, nu-l mai fac o dată, nu-l iert. Nu pot să-l iert. Aha, uitați-vă ce bine ești acum. Și vă spuneam că o să iasă două evantele diferite, acesta mai albastru, acesta din dreapta mai alb. Dar uite designul de pe spate. Să vedem ce evantele dublu ne iese. Superb. Îmi place la nebunie. Hai, îi dă nota 10 și un like la acest evantai dublu. Este absolut superb. De la culori la forma sa. Cărțile par foarte moi și parcă și-au păstrat forma îndoită de când am făcut acel riffle. Îmi plac cum se simt pe margine. Să le vedem la un dribble. Curg bine. Bine și aici, nota 9 pentru dribble, pentru springuri. Din nou îmi plac foarte mult, urcăm de la nota 9 în sus, pentru că le pot da foarte ușor și o să dau nota 9, 50 chiar spre 10 aproape pentru springuri. Să le vedem și la un display. Un pachet foarte, foarte colorat, îmi plac formele de pe spate și bineînțeles facem un cut cu ele. Nu mai pomeni pachetul, îl ador. Să vedem și cum sare o carte. Frumos design, frumos spin, frumos control.
O să dau nota 10 pentru aruncări. Să vedem la omule Paul Spread ce se întâmplă când îl tragem. Aparent a ieșit binișor. O să dau nota 8 pentru Le Paul, dar îmi place foarte mult cum se vede. Mi se pare un pachet superb pentru display-uri, bun pentru trucuri și foarte frumos pe spate. Îl recomand. Comentariul câștigător de astăzi este de la Duskno, pe rândul 3, coloana 19. Hai cu el pe zid. Avem rândul 1, rândul 2, rândul 3 și coloana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mai doar unul liber pe rândul 3. Apasă butonul de like dacă ți-au plăcut cărțile de joc de astăzi, lasă un comentariu și spune-mi ce părere ai tu despre aceste cărți și abonează-te la canal ca să nu ratezi niciun episod. Ne revedem mâine, iar până atunci îți urez să ai o seară de colecție. Pa, pa!